Dacă faci ceva. Hai cu să mai încet, văd dacă poți să mai stăm. Mie să nu rup ceva, să nu se duc filetul la ceva, să nu... Da. Stai cu ex, bă, alo! Alo! Hai că sunt Andru eu. Gata, mă, s-a putut asta, pula mea, s-a dus filetul. Păi, mamă, ce idiot e ăsta, eu acum am văzut. Păi tu pe 2 ganguri vrei să strângi, mă, boule, dar ce aveam, mă? Pe 2 ganguri, la forța aia. Bine, poți să tai asta cu 2 ganguri la forță, nu vadă lumea că e de bou. Eu acum am văzut cum vrei tu să spun. Coaie, taie. Nu coaie, lasă-mă face, că nu le tai acum, dă-o dracu frate, văd eu ce-i fac. Bă, ți-am dat taxi, ești idiot, dar nu vreau să o tai. Tai-o de aici.